Salutare tinereilor și bine ați venit la un nou video informativ. Astăzi vreau să vă prezint un bundle pe care îl găsiți pe PlayStation 4. Se cheamă EA Family Bundle. Vine la un preț de doar 64,65 RON, asta dacă aveți abonament PlayStation Plus. În momentul când apare plusul ăsta jos aici cu galben, înseamnă că ofertele sunt valabile doar sau exclusiv persoanelor care au un abonament PlayStation Plus activ. Vedem că aici sunt pentru PS4, exact cum v-am zis și eu mai devreme. Este vorba de 3 jocuri. Unul este Need for Speed Payback, altul este Plants vs. Zombies Garden Warfare 2 și Unravel. Toate 3 jocurile la doar 64 de lei. Și dacă vi se par mult jocurile la prețul ăsta, adică na, totuși, poate unii spuneți că na, costă mult, că nu rentează bundle-ul ăsta, eu consider că este best buy-ul din toată oferta pe care o are Sony pentru ianuarie. Vedem că oferta expiră pe 19-a, deci suntem în 13 în momentul când filmez eu, deci peste 6 zile, mai puțin de 6 zile, că este cam dusă ziua asta. O să dispară acest bundle, eu zic că este un best buy, în primul rând dacă vrei să-ți iei Need for Speed-ul, eu n-am Need for Speed-ul. Și hai să le luăm separat acum, ca să vedem dacă într-adevăr rentează chestia asta. Și tot nu v-am convins că este, nu primesc niciun bundle de la PlayStation, de la EA sau de la nimeni. Pur și simplu oferta asta vă o prezint, pentru că na, vreau să vedeți și voi și să profitați de ceea ce profit și eu, adică na, cu siguranță poate unii dintre voi nu știți de lucrul ăsta, poate unii n-aveți abonament PlayStation Plus și nu vă apare oferta sau alții n-ați observat-o. În fine, sunt diferite cazuri. Hai să le luăm separat, eu le-am luat aici separat înainte, bineînțeles că am tot studiat și am tot căutat toată chestia asta. Need for Speed-ul, dacă îl vedem, payback-ul ăsta, Need for Speed Payback, da? Este 67,90, redus de la 205 RON, ok? Deci, el când s-a lansat a fost 205 RON, în noiembrie 2017, da? A fost 205 RON, acum e 67,90. Dăm înapoi. Toate trei jocurile le luăm mai ieftin decât am luat Need for Speed-ul la reducere, da? Deci, doar dacă vrei să ții Need for Speed-ul, e mai bine să le iei un pic mai ieftin și să-ți mai dea și două jocuri, nu? Pe lângă. Ok, trecem peste. Unravel ăsta, prima, că am înțeles că mai e și a doua și cred că și a treia parte. Prima parte a fost lansată pe 9 februarie 2016 la prețul standard de 90 de RON, da? Deci el e la preț standard, dacă îl cauți pe PlayStation Store, e la preț standard de 90 de RON. Deci, încă o dată, bundle-ul, da? Prețul standard, ok. Hai să mergem la Plants vs. Zombies. Da, care și asta e 90 de lei, bine, asta e un pic mai vechiuție din 2014 și probabil că de asta le dau împreună ca să mai, na, să mai vândă și ei, să mai, puii mei, să mai iau un ban, înțelegi? Doar pentru chestia asta să merită, adică dacă vrei să-ți iei, cum mă tenta pe mine să-mi iau Need for Speed-ul ăsta, că nu l-am jucat și na, mie mi-au plăcut întotdeauna Need for Speed-urile, chiar dacă voi acum o să spuneți, da frate, Forza Horizon e BAFTA, Project Cars sau ce mai a apărut, sunt o grămadă de apărute acum, simulatoarele, așa zise, simulatoarele de racing și de toate nebunile astea de, cu mașini și așa. Eu oricum rămân fan Need for Speed, adică am jucat Need for Speed-urile mai vechi și chiar m-au atras, n-am ce să zic. Că n-or fi ele cele mai reușite, asta e, nu am de ce să mă plâng, dar oricum e, întotdeauna mi-a plăcut Need for Speed-ul, n-am de ce să comentez chestia asta, chiar mi-a plăcut Need for Speed-ul. Întotdeauna. Dacă acum ăștia au reușit să scoată ceva mai bun, asta este. Poate au și ei de învățat și vor veni cu ceva mai ok când o să apară nou Need for Speed. Bun. Deci asta este, da? Dacă stăm să calculăm prețurile astea, clar, dă cam cât spune aici, 204,90, cam pe acolo. Deci, într-adevăr, economisim vreo 68%. Hai acum să spunem că poate unii nu vor să achiziționeze prin contul de PlayStation și vor să-și ia DVD-ul sau, mă rog, nu zic DVD-ul, dar este Blu-ray-ul. Vor să-și ia pe suport fizic, da? Vor să-l aibă, nu știu, uite așa, da? Vor să-l aibă, să deschidă, frate, eu dau banii pe joc
Și eu vreau să am aici discul, să bag eu discul. Stai așa că nu se vede. Eu vreau să am discul aici, ca de și cărtici ca din el. Eu vreau să am discul așa, să știu eu că am dat banii pe el și toate cele, da? Ok, foarte bine. Stai așa să băgăm cărticica la loc. Bun. Foarte bine, dacă vrei lucrul ăsta, eu n-am nimic împotrivă. Doar că dezavantajul la chestia asta este faptul că de fiecare dată când vrei să joci, trebuie să bagi discul. Și pentru mine chestia asta chiar nu este un avantaj. Ce se întâmplă dacă, Doamne ferește, ți se strică unitatea optică și nu-ți mai citește niciun DVD? Ce faci? Le vinzi, da, le vinzi și după aia o să ajungi să le iei tot din PlayStation Store ca să poți să le joci, că altă soluție nu ai. Asta este avantajul la disc, că poți să-l vinzi. Te-ai jucat, ți s-a părut interesant, ai închis jocul, nu mai vrei să mai să-l mai ai, îl vinzi. Automat, îl dai pe OLED și ăsta e singurul avantaj. Dar dezavantajul este că de fiecare dată trebuie să bagi discul. În partea asta la altă, dacă vrei să-l vinzi, trebuie să vinzi cu tot cu cont. Și e mai complicat și oricum nu cred că o să vrei să vinzi contul din moment ce ești colecționar de jocuri ca și mine, nu? Sau, mă rog, cred. Sau bănuiesc, sau... În fine, hai să vedem cât sunt jocurile astea pe format, pe Blu-ray, da? Pe disc. Că Blu-ray-ul tot un disc este, da? Mergem pe Altex, unde sunt cam cele mai căutate jocuri și au cam cele mai bune prețuri la jocurile de PlayStation, chiar și de Xbox. Nu le fac reclamă, bineînțeles, nici ăștia nu mă plătesc. Așa că Altex, dacă vedeți clipul ăsta, poate na. Cine știe, poate veniți și voi cu o promovare aici puternică pentru mine. Glumesc, oricum nu o să uite nimeni. Deci Need for Speed-ul Payback este 210 lei, da, la preț standard, pe disc. Mai ți-l iei pe disc? Bun, trecem la al doilea joc. Ce are, mă? Deci nu mai mă înțeleg cum mouse-ul ăsta, uite-te și tu. Bun, deci trecem la al doilea joc, da? Dăm search. Bine, aici avem prima parte și a doua parte, la 130 de ron, da? Hai să le facem pe jumate și vine 65 de lei, nu? Și cam așa, 65 de lei. 1, da? Ok. Deci cam 65 de lei ar fi 1, că le facem pe din două, da? Hai să vedem și Plants vs. Zombies. Ia să vedem aici ce se întâmplă. Ăsta este 100 de lei, da? 100 de lei. Deci faceți voi calculul? Faceți voi calculul, că n-are rost să-l mai fac eu, că dă oricum, dă cu mult peste cât costă bundle-ul ăsta. Eu vă spun, bundle-ul ăsta este best buy-ul și credeți-mă că cunosc prețurile jocurilor și îmi dau seama dacă într-adevăr merită și 65 de lei, să mă ierte Dumnezeu, chiar merită, adică 65 de lei, în euro ar veni 10 euro, 450-460 și cu încă... Pai zic încă 14 euro, zic cu totul, dar cred că am zis mult, 14 euro. 9 și... Aha, 18, da, 14 euro jumate, cam așa ar veni. Cam pe acolo să zic, 14, ceva. Eu zic că e best buy la prețul ăsta, având în vedere că doar Need for Speed-ul costă vreo 200 de lei, adică să fim serioși. Pe disc, iar așa costă 60 și... 8 de lei și oferta asta nu știu când expiră, tot pe 19 întâia. Deci ce să zic, dacă vezi clipul ăsta după 19 întâia, adică după 19 ianuarie 2019, ce să zic, îmi pare rău, dar dacă vrei să fii la curent cu ultimele noutăți, activează clopoțelul și mai răsfăște canalul meu din când în când, pentru că, na, chiar merită. Uite, îți prezint un bundle pe care îți recomand cu cea mai mare căldură să-l iei. Încă o dată repet, nu sunt promovat de nimeni, de la PlayStation, de la EA, de la Altex sau de la toți. Eu vă arăt pur și simplu ceea ce cred că vă interesează, ceea ce consider eu că vă interesează. Dacă nu vă interesează, asta e, nu vă uitați, nu vă obligă nimeni să vă uitați. Dar eu consider că asta este best deal în momentul de față sau best buy, cum vrei să-i spui, cam tot aia e. Bundle-ul ăsta chiar merită cumpărat. Pentru cei care au PlayStation 4. Adică nu mi se pare un preț wow. Sincer să fiu, chiar merită toți banii din punctul meu de vedere. Bun, cam asta a fost. Dacă ți-a plăcut toate informațiile sau dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să-i dai și tu un like. Dacă nu ți-a plăcut, dă-i un dislike. Fiecare cum consideră. Bineînțeles, aș aprecia enorm să dai un share ca să vadă toată lumea acest bundle și să fie la curent cu ultimele noutăți. Dacă nu vrei să dai, nu, da, dar până la urmă este gratuit, așa că nu te costă nimic să afle și ceilalți
Pe tine nu te încurcă cu absolut nimic dacă află și ceilalți, ba dimpotrivă, o să-ți iei tu niște mulțumiri, cum sper să-mi iau și eu. Așa. Și bineînțeles, un subscribe dacă ești nou pe canal și cu clopoțel acolo ca să vezi, uite, ultimele promoții, ultimele tot ce apare nou pe canal, o să fii la curent cu ele când activezi clopoțelul. Și bineînțeles, când se hotărăște YouTube-ul să trimită notificări. Hai, v-am pupat. Baftă multă la școală, că știu că mâine începe școala și aveți grijă de voi. V-am pupat. Pa, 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 pa.